Cât de bine crezi că te pricepi la fotbal? Hai să aflăm. Prima întrebare. Cine a fost primul câștigător al Cupei Mondiale? Ai 5 secunde să răspunzi în comentarii. Răspunsul corect este Uruguay. A doua întrebare. Ce jucător are cele mai multe baloane de aur câștigate? Ai 5 secunde de răspuns. Răspunsul corect este Lionel Messi. A treia întrebare. Care este echipa cu cele mai multe titluri în Liga Campionilor? Răspunsul corect este Real Madrid, cu 15 titluri. A patra întrebare. Cine este singurul jucător care a marcat în toate etapele unei cupe mondiale? Răspunsul corect este Jairzinho, brazilianul. Ultima întrebare. În ce an a fost fondat clubul Real Madrid? Răspunsul corect este 1902. Scrieți în comentarii câte răspunsuri ați știut. Dați un like pentru partea a doua.